Bună dimineața tuturor și bine v-am regăsit la GSP Live. Mai sunt doar 3 zile până la partida Dinamo-FCSB, meciul considerat în continuare derbiul fotbalului românesc. Pe hârtie, meciul pare unul dintre cele mai dezechilibrate din ultimii ani. Dacă FCSB în continuare în lupta pentru titlu, în ciuda pasului fals făcut cu Academica Clinceni, Dinamo se confruntă cu aceleași probleme din ultimii ani și a ratat play-off-ul pentru cel de-al treilea an la rând. Discutăm despre meciul de duminică alături de Constantin Anghelache, fostul președinte al celor de la Dinamo. Bună dimineața, domnule Anghelache. Bună dimineața. Mulțumim că ați acceptat invitația noastră și la mulți ani. Mulțumesc la toată lumea. Cum este viața la 74 de ani? Viața la 74 de ani este la ca la 14 ani. Da? În sensul că trebuie să ai preocupări, să ai gândire pozitivă, să ai o stare psihologică bună, cu gândul la a face câte ceva, pentru ca anii să nu treacă, să adune și să nu lase nimic în urmă. Eu zic că până acum am făcut enorm, dar am proiecte destul de ambițioase pe care unii ar spune omul ăsta nu se mai liniștește. Ca să spun câteva dintre ele. În primul rând, ca să ai 134 de cărți scrise până la această ultima oară aveți 128 când a fost exact, da, în studiul 11 acesta. Cărți am scris numai anul trecut cu ocazia centenarului României. Da? Acum, la articole, poate ajung pe la vreo 2000 de articole și toate de știință. Am scris și 14 cărți despre sport, despre fotbal numai. V-ați oprit deocamdată cu cărțile despre fotbal, despre sport? Nu m-am oprit, am volumul 3, ăsta e primul, despre Dinamo, în fotbalul românesc. Mai este Dinamo în tunelul timp, prin tunelul timpului. Și acum vreau să-l fac Dinamo de astăzi, dar mă încurcă de fiecare dată un interval de 2-3 luni care schimbă orice perspectiva acestui club. Materialul este foarte bogat și acum lucrez la el pentru a fi onest. Da. În sensul că niciodată nu mi-a plăcut contradicția, chiar dacă unii, de exemplu, se leagă de o idee ca să scoată ce are el de gând să spună. Cazul cel mai recent este Gică Viscreanu, care m-a sunat acum vreo 3 zile și mi-a spus... Chiar a acordat dânsul un interviu. A acordat un interviu în care a spus să nu cred în acel interviu, că ceea ce se spune despre mine nu este adevărat. Dacă vreți, vă dau pe telefon când am vorbit cu el. Mi-a zis, dumneavoastră care mi-ați făcut atâta bine, n-aș fi putut să spun odată o vorbă rea. El a fost deportat din Australia, deportat cine nu știe drept internațional, greșește. Deportivul este o persoană care trebuie să ajungă acolo de unde a plecat. Cnesu atunci, eu eram la Londra, da, știind că sunt cu fotbalul, cu Mircea Lucescu, toți, a zis, domnule, dați-i o mână de ajutor acelui copil că sosește la Londra și nu știu ce o să facă, pentru care avion venea cu cursă românească Taromo abia a doua zi. Și m-am dus eu cu un prieten al meu de la Tarom, care era Hașegan, și cu consulul Dumitru Țâncu, ca să-l întrebăm dacă are nevoie de un ajutor. Am stat puțin de vorbă cu el și a plecat acasă. Când a venit, el a urmat o traiectorie, cum era pe vremea respectivă, însă eu revenind în țară și venind la Dinamo în 85, am făcut tot ce am putut și l-am adus la Dinamo. Echipă da. Care așa juca în cupele europene atunci, că era altă Dinamo, nu cel de astăzi, și era Lucescu antrenor, deci erau niște alte perspective pentru acest copil, care a jucat, sigur, un pic a fost la Moreni câteva timp, că așa a fost strategia clubului, avea prea mulți Lucescu în lot, vreo câteva luni a venit, și pe urmă s-a întâmplat un fenomen care nu e nicio problemă. A avut dezlegare să plece în sănătate, a avut dezlegare să rămână, a fost treaba lui, nicio problemă, nimeni nu s-a opus, nimeni n-a zis nimic, n-a fost nicio discuție, dacă vă aminte. Sunteți tânăr, dar puteți să consultați arhivele chiar ale vremii, care spuneau doar atât. Cred că Ioan Chiril a fost cel care a scris că s-a întâmplat, că el cu Sabou au rămas. Erau din lotul lui Dinamo, nu era niciun fel de problemă. Nu s-a întâmplat nicio gaură în cer, nu era, era într-adevăr un sistem foarte rigid, foarte prost, neînțeles, și mulți fotbaliști care ajungeau la o carieră, la o perspectivă de carieră mai bună, se gândeau dacă aș folosi prilejul să mă duc la echipa respectivă, cum ei și-au și găsit o echipă în Spania. Asta a fost tot, eu l-am încurajat, a venit, nu s-a supărat nimeni pe el, pe nimeni, din punctul meu de vedere, chiar unde a fost vreo discuție, am spus, care este problema? Ce a pierdut România? N-a pierdut nimic. Treaba lui. E un copil, bine să descurce, să facă ce o vrea, să-și facă, nici nu cred. Eu eram cam rebel în vremurile respective, din punctul de vedere al acestor chestiuni, și cineva, când am fost tot la dumneavoastră la emisiune, m-a întrebat o chestie, domnule, prea vorbește așa și nu-i corect. Și am spus, uite care e problema.
dacă aveți un calculator în mână, înmulțiți aproape 8 ani cu 365 de zile și cu 3. Și vă dă vreo 12.000. Dacă vă dă 12.000, veți înțelege că Anghelache, cât a lucrat la Londra, putea de 12.000 de ori să plece. Adică dimineața când ziceam că mă duc la mine la birou, mă duceam la avion și plecam în altă parte. Am înțeles. La prânz mă duceam la masă, mă duceam tot în altă parte și seara la fel. Nu am făcut-o pentru că eu am lucrat și am fost, am considerat că am o misiune pentru țară și am făcut lucruri deosebite și atunci nu e cazul să le spun aici, dar vreau să spun, dar așa este destinul fiecăruia. Deci Gică nu mi-a spus, dacă vreți vă dau în pauză când ne vedeți, să vedeți, îmi spune, vă rog să nu credeți că am spus eu așa ceva. Cum aș fi putut să spun? Și cu toate astea auziți acolo, ca Anghelache, că nu știu ce am făcut. L-am mutat de la Bacău la Dinamo, care nici dracu n-a crezut atunci că se poate. Ba mai mult decât atât, eu vă spun, în perioada când am lucrat cu Lucescu la Dinamo, am adus și pe Klein, și pe Mezaroș, și pe Sabou, și pe mai mulți, Sabou de la Timișoara. Sabou, cel care trece printr-o... Da. Mare probleme de sănătate. Exact, săracul, da. Deci am adus și nu s-a mai opus nimeni atunci că nu juca etnia și putare. Juca fotbalistul care dacă avea calitate, chiar avea calitate să joace și să facă ceea ce trebuie. Și acum spuneam despre din urmă. Am făcut lucruri bune, cred eu, totdeauna. M-am străduit să fac lucrurile bune, nu cele rele. Că s-a întâmplat câteodată să nu fie chiar precum aș vrut eu sau precum ar trebui să fie finalitatea, asta e o altă discuție a vieții fiecăreia. Deci de aceea, din urmă, îmi spun că am făcut destul. În viitor am de scris cartea asta și nu mă las până n-o scriu. Pentru mulți curioși care fel de fel de laturi sau puncte ale vieții mele interesează, lucrez la o biografie completă de vreo 2000 de pagini pentru ca să înțeleagă toți cum se poate să lucreze un om, ce poate să facă în viață, când poate greși, când nu poate greși, dar mai ales dacă este subsecvențial interesat să vadă, va vedea ce a putut face bine omul în acest moment. Deci de aceea, vârsta e ca la 14 ani, atunci am plecat de acasă, de-aia am zis 14 ani, când părinții nebuneau ce caut eu la liceu, nu mi-ajung 7 clase cum se făceau atunci, am zis nu, eu mă duc la liceu, mă duc la facultate, am făcut tot. Și mi-am luat viața în mâini de atunci și o țin în mâini și acum. Da. Și o țin mai zdravă decât atunci, pentru că știu că anii trec, ne bucurăm, dar ei se adună. Și dacă se adună, este bine să fii pregătit pentru orice chestie. Eu sunt pregătit pentru muncă încă, pentru că spun și celor care sunt poate de vârsta mea, mai tineri, mai peste vârsta mea, că dacă n-ai activitate și nu te preocupi să ai starea psihică pozitivă, să ai și starea fizică, dacă o ai pe acea psihică, și dacă faci ceva, bucuria este la fel de mare, dar trebuie să fie secvențială în timp, a trecut, facem altceva ca să fie bine. Ca o glumă, ca să știe așa lumea, eu am făcut până acum, deci am condus 41 de doctoranți din economie. Și mai am acum, deci, fără aceștia, încă 8 care așteaptă să-și susțină tezele și lucrez cu ei zi și noapte. E o mare satisfacție ca să pot șlefui acești copii care citesc literatură internațională, care au gânduri, care au tot ce trebuie. Iată preocupări care te fac să fii și în timpul liber, tot la fotbal ajungem, pentru că ăsta este, zic eu... Domnule Anghelache, să revenim un pic și la situația lui Dinamo, pentru că sunteți îndreptățiți să vorbim despre această nouă criză cu care se confruntă echipa. Cum ați trăit ultimele rezultatele echipei în play-out pentru al treilea an la rând? Erați invitat, țin minte clar, la noi în emisiune, după înfrângerea din cupă de la Miercurea Ciuc din noiembrie 2018 și spuneați un lucru, domnule, mi-e rușine să mai ies pe stradă. Da. Sunteți în continuare de aceleași sentimente? Aveți aceleași sentimente? Am aceleași sentimente pentru simplu fapt că acolo, după vorbe foarte multe șlefuite de multă lume, nu vreau să folosesc niciun nume, pentru că chiar e ziua mea, spune asta, mă, chiar de ziua lui nu s-abține, dar vreau să vă spun că lucrurile sunt pe lângă drum. Adică nu spune nimeni lucrurile adevărate. Ce să mai dăm în stânga și în dreapta? În momentul de față, Dinamo parcurge o perioadă destul de delicată. Cum s-a ajuns aici? Păi s-a ajuns aici într-un mod în care cei care conduc trebuie să-și facă socoteala aceasta de ce s-a ajuns aici și mai ales dacă s-a ajuns, cum s-a ajuns. De ce spun eu problema aceasta? Pentru că despre domnul Negoiță, care mi-a spune iar alte lucruri și dar eu vreau să fiu foarte succint și să spun precis. El a făcut-o din bucurie, era dinamovist, deci nu era nicio problemă. Probabil că a intrat într-un lac rotund care l-a dus la mijlocul lacului. Știți care este senzația când ești într-un lac rotund și noți? Când ai ajuns la centrul radial, de unde pleacă toate razele, și simți că te înneci, ai
două soluții, dar n-ai niciuna. În orice direcție te duci, aceeași distanță este. Să te întorci înapoi, ăsta e Dinamo acum, este în cercul acesta al lacului circular, în care e la mijloc. Vrea să facă mai mult, nu se știe unde ajunge. Vrea să nu mai facă nimic, nu se știe unde ajunge. Ba, se știe unde ajunge. Ajunge într-o stare de criză care este astăzi. Adică, după opinia mea, cei care au condus, eu nu-mi fac acte de glorie niciodată. Dacă îmi fac un act de glorie, mi-l fac pe cel din 1985 până în 1990, când cu Mircea Lucescu, în ciuda sistemului, că era club departamental, că era oricum, lucram așa cum se lucrează la un club. N-aveam probleme să transferăm jucători și nu e cum crede lumea astăzi, că îi furam, că îi luam. De exemplu, nu știu, bietul Liviu Maior, care era președintele Clujului, înțeleg că s-a dus de un timp, așa să-l odihnească Dumnezeu, dacă e adevărat, dar ca să le iau pe Sabanda Clujului 6 jucători, inclusiv pe Prunea și jucători buni. Deci nu Sava și așa mai departe, nu am luat furând și așa mai departe. Sigur, aceasta era atunci bargaining-ul, deci era problema de transfer de jucători, împrumut, schimburi și așa mai departe. Dar aveam o echipă care atunci când gândeam că trebuie ăsta, îl urmăream în primul rând, găseam soluție. Eu nu mi-aduc aminte că între 1985-1990 să fi adus vreun jucător la Dinamo care a trebuit să plece după două luni. Cum se întâmplă acum, pentru că vedem ultimele campanii de achiziții din Dinamo, toate sortite eșecului. Mi-aduc aminte că acum, că Panduru trebuia să vină la noi, că era Traian Ionescu care... Basara Panduru? Da, da, da. Și am întârziat noi câteva zile și a luat Steaua, că domnul Traian Ionescu, Dumnezeu să-l ierte și pe el, și alții care erau mari valori ale fotbalului românesc, descoperitori de talente, îi aveam în cooperare și ne semnalau. Vedeți că, de exemplu, Miliuță, du-te cu la el, tocmai în satul mare, Baia Mare, și urmărește și adul la Dinamo. Deci problema este foarte clară. Nu luam jucători la întâmplare, dar avea Lucescu un sistem de joc al lui, așa juca și echipa, că atunci era campionat de tineret Speranței, spuneam noi, așa da. Și juca și echipa aceea, jucau și echipele juniori, încât un jucător luat de aici pus dincolo știa sistemul de joc al Dinamo și niciodată n-am fost în criză deloc de jucători. Sigur, să mai poartă o discuție care vreau să o lămuresc și pe asta astăzi. Puneți. Că Dinamo a avut pe Moren și pe Victoria ca glume și în partea alaltă nu vreau să discut de echipa cealaltă. Eu le-am găsit înființate pe ambele echipe când am venit în 1985 lângă Mircea Lucescu să lucrăm și aceste echipe să urmărească toți cei care cred că erau la Dinamo dacă au luat o jumătate de punct de la Steaua vreodată în partidele care le-au lucrat. Au pierdut absolut totul. Pentru noi însă era o pepinieră pentru că dacă inventariez imediat, în acea perioadă aveam 8 portari și cei mai buni, poate, din țară, dintre care 3 erau într-un loc, 3 într-un loc și cealaltă 3 într-un loc. Așa încât la noi nu era problemă că-i Moraru, că-i Nițu, că-i Bucu, că-i Stelea, că-i Prunea, că-i Tene, iată toți vi zic la Iuțeală, Dohot, deci vi spun pe toți ca să înțelegeți da, că da, noi da. Ne-am preocupat. Asta era avantajul care a fost valorificat de Lucescu și cu sprijinul meu, bine că a zis Adol și pe Cigan, dar dăm la Victoria, că n-avem încă, îl avem pe Cămătaru, îl avem pe Răducioiu, îl avem pe Vaișcovici, unde, dar e bun, e păcat să-l scăpăm, pentru că poate vine, poate să mai departe. Ursea și toți îi alții. Și comparând cu acele vremuri, vi se pare că în momentul de față nu mai există o strategie nu coerentă de transferul la Dinamo, strategie, că nu se mai fac cu cap și așa mai departe. Nu, transferurile că... astea din iarna acestui an, cum vi se par? Ca păi, să revenim într-o, prin actualitate, într-o primă să... glumă, cele două persoane care joacă fundași de margine, în prima fază mi s-au părut... Coșterna și Scova, și acei doi fundași laterali. Mi s-a părut că e o relație bună, dar când am văzut ce a făcut domnul fundaș în partida de la Voluntari... Scova este cel care a fost eliminat? Eliminat, nu poți, adică dacă ești jucător de valoare, dacă ești jucător logic, dacă ești jucător, acolo nu faci faul nici de te... Iată Dumnezeu, dar să-l faci pentru eliminare, că să iei al doilea cartonaș când știi că ai unul. Iată ce se întâmplă. Echipa joacă la întâmplare, nu e vina lui Urin, el are puține luni de când Vreau a venit. Vreau să mă întreb despre Dușan Urin, se pare că el n-ar mai fi dorit de jucători care îi reproșează cei care nu prind lotul sau cei care nu prind primul 11, îi reproșează știți, faptul că nu le oferă explicații în acestora. În fotbal se ajunge și la gluma pe care a spus-o contra, că pe cei care nu-i folosesc la lotul național trebuie să stau de vorbă cu toți, mi-ar fi imposibil. Așa e și la Dușan Urin, adică el folosește lotul care îl crede. Ăsta este rolul antrenorului la o echipă de club. Are o săptămână la dispoziție care vede antrenamentele, vede gândirea tactică, are la fiecare
antrenament în fiecare zi, o porțiune de gândire tactică, de joc tactic, să așeze echipa, și ajungem preajma meciului în care spune asta trebuie să fac. Plus faptul că are câteva inconveniente. Unii jucători suspendați, unii jucători accidentați, unii jucători care se ieșiți total din formă și așa mai departe. Și atunci trebuie să găsească. El cum a găsit echipa? Eu am spus prietenilor mei, după victoria cu 2-0 asupra lui Astra, da, la care am fost la parte și la una și la, și la, una și la cealaltă am fost, și am spus, nu vă grăbiți să credeți că a fost o partidă extraordinară făcută de Dinamo, întrucât, după opinia mea, Astra are ea mari probleme la această oră. Și s-a dovedit în partida a doua că Astra chiar are probleme. Da. Adică nu că este a lipsit și Budescu, meșul cu Dinamo? Păi iată problemă. Deci, da, am lipsit în ambele partide Budescu. Corect. Dar din ambele partide a ajuns. Și mi-a ajuns mie pe Fatai, care el mai știe ce... El o știe poate Astra de acum 7 ani, de acum 5 ani. Și sigur, Ali Bek singur ce poate să facă și mai departe, echipa s-a dovedit, în ciuda faptului că antrenorul este unul bun, care știe ce are de făcut acolo, îl cunoște ca fotbalist, când a fost Andone, deci nu e nicio problemă, dar iată că echipa, asta este. Și atunci s-a dovedit că a fost prea mare, poate și euforia după victoria asupra Astrei, și poate factorul psihologic că Dinamo niciodată nu pierduse nicio partidă la voluntari. Câștigase în 13 meciuri, nu pierduse niciunul. Niciunul nu pierduse și atunci s-au dus cu alt gând și poate că, având 1-0, eu nici nu înțeleg cum jocul nu s-a restructurat puțin în dinamica lui, pentru ca să poată să închidă. Ok, este poate posibilitatea jucătorilor, poate gândirea antrenorului, nu e treaba mea, nu sunt tehnician să fac asta, dar s-a văzut și partida aceea putea să fie și câștigată de Dinamo dacă acel copil, Mihaiu, făcea 2-0 să simplifica jocul, dar fotbalul de aceea este și frumos în felul lui, că ți-aduce elemente din astea. Uneori, pentru cel care pierde, amare, pentru cel care câștigă, dulci ca mierea, dar e bine să rămâi cu picioarele pe acest pământ pe care trăiești, adică pe pământul realității, că dacă nu vei face treaba aceasta, nu va fi bine. Dinamo, sigur, acum ceea ce poate multă lume spunea, eu dinamovist fiind, încă mai speram înainte de partida cu voluntari la play-off, la o soluție totuși cu jocul rezultatelor, cu tot ce se întâmplă, dar în primul rând jocul rezultatelor trebuia să aibă la bază rezultatele echipei Dinamo, adică victorii. Acum s-au cam simplificat lucrurile, în sensul că nu se supără nimeni pe mine că nu fac răutate, ci o spun ca logică, nu mai sunt șanse să intre în play-off. Nu mai sunt șanse nici măcar matematic. Nici matematic nu mai sunt, dar e o problemă să pregătească bine, pentru că și lupta în play-out va fi destul de grea. Plecând vă gândiți că Dinamo ar putea avea emoții primind retrogradarea? Aș spune că niciodată nu va avea acest. Cornel Dinu, Ion Pârcălab spuneau că se tem de o posibilă retrogradare, bun, să nu ajungem să ne batem cu FC Voluntari, bine, spuneau ei. La retrogradare. Gândirea logică te îndeamnă la această chestiune, gândirea sentimentală te îndeamnă să crezi că nu. Dar acum gândirea intermediară, logic și psihologic, este că nu va ajunge la retrogradare sub nicio formă, atâta timp cât are totuși un lot, parcă, să zic puțin, mai bun decât în partea întâia a campionatului acesta care e în desfășurare, și trebuie să joace cu echipe de la care se ia puncte și în deplasare, pentru că a câștigat foarte puține puncte. Dinamo are 5 puncte, este cea mai slabă echipă din campionat la meciurile jucate în deplasare. Mi se pare o situație incredibilă, incredibilă pentru un club de calibrul lui Dinamo. Da, da, da. Și de foarte multe ori a și condus în deplasare, după care a pierdut partidele, pentru că n-a avut consistență în joc și n-a avut ceea ce trebuie. Nu știu. Eu am ținut totdeauna, cât am fost la Dinamo, nu zic până în 1990, că atunci era un sistem care nu ți permitea. Dar și când am fost în tura a doua la Dinamo, am ținut în primul rând să crească jucători de la Dinamo cu riscul de a face. Eu am dat o declarație chiar în 2013, când am fost acceptat, cooptat, numit, nu știu cum să spun, la Dinamo, că o echipă se reconstruiește în minimum 3 ani de zile și trebuie să există răbdare și trebuie să există coerență. Mi se pare că la Dinamo nu există niciodată sentimentul ăsta de a avea răbdare, de a construi o echipă.
Da, a fost între 1985. Mă refer la perioada din prezent. De perioada din prezent nu a fost. Suferă clar la capitolul rezultate, la capitolul imagine și așa mai departe. N-a fost pentru că imediat te năvălesc problemele de loc în clasament, de toate. Oricum Dinamo terminase pe locul 7 în 2013 și a urcat în anii respectivi locul 4, locul 3. 4 de două ori, 3 odată. Deci era în creștere și avea destui jucători pe care sigur i-a valorificat din punct de vedere al strategiei clubului de a face rost de fonduri, dar poate sub valoarea lor de cele mai multe ori. Nu intru nici în această discuție, dar la Dinamo acum sunt doar 2 sau 3 jucători care sunt ai lui Dinamo. E vorba de Grigore, e vorba de Mihaiu și ne mai chinim mult de tot să vedem care mai sunt jucători. L-au avut pe Ciobotariu, dar l-au dat. Ciobotariu l-au dat, au plecat destui jucători, a plecat Dima, au plecat mulți. Da. Târcoveanu a plecat la Gică Hagi și mai departe. Unde nu a reușit. În fine. Și pe urmă zic o chestiune. Nu e bine ca jucătorii să plece de la club și să se valorifice bine în altă parte. În sensul că înseamnă că n-ai avut răbdare cu el sau nu i-ai dat șansele despre care se vorbește. Acum, lotul lui Dinamo structural luat este un lot care poate să-i asigure o prestație bună în play-out, cam și cum a fost acum 2 ani, când a avut o prestație destul de bună, chiar nu cred că a pierdut o partidă, dar să aibă mare grijă conducerea și cea tehnică și cea care stă în jurul ei și o dirigește. Suporterii tot caută vinovați, tot încearcă să stabilească, domne, cine e vinovat pentru situația în care s-a ajuns? Conducerea, jucătorul, antrenorii. Dumneavoastră cum vedeți situația aceasta? O problemă este clar, ca divorțul din vina ambilor soți. Este vorba că toți sunt de vină. Pe de o parte, cu vina lor. Deci, uitați-vă și dumneavoastră, pe la Dinamo au trecut cei mai mulți antrenori în ultimul timp. Cei mai mulți antrenori au și venit cu gândurile lor și nu s-a mers pe o idee precisă. Domnule, acesta e lotul care l-ai, ăsta e obiectivul, hai să discutăm, să vedem ce poți să faci. A fost lăsat ca în fiecare să faci. Ajunsese Dinamo, când eu am plecat de la Dinamo în 2015, ca să transfere numai în iarnă 14 jucători care nu impuneau că Dinamo era pe locul 3. Adică nu se impunea să schimb, dar eu am gluma mea care știu eu când să fac transferul ce se întâmplă. Și tac din gură la chestiunea aceasta, că cei care știu fotbal bine, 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 ajung la concluzia care o am eu acum în cap, să spun. De aceea trebuia să ții foarte mult, să nu vină jucători care unii nici n-au terminat perioada de pregătire și a trebuit să plece imediat. Adică asta nu înseamnă studiu selectiv, nu înseamnă selecție, nu înseamnă nimic, ci înseamnă luat după criterii, principii imediate, spuse mai ales și de oameni care nici n-aveau habar de ceea ce înseamnă fotbal. Dumneavoastră ați criticat și strategia lui Mircea Renic din urmă cu un an, de iarna trecută, când la fel au venit, a fost o restructurare masivă, au venit vreo 10 jucători noi. Da. Pe oricare o critic, pentru că eu am trăit în mediul în care cu Mircea Lucescu mai mult de 2-3 transferuri, dar în fiecare perioadă transferuri nu făceam. Adică era foarte clar că aveam un lot consolidat de 20-22 și 2-3 veneau sau, sigur, aveam atunci ceea ce era criticabil atunci, o critică lumea așa cum, asta e treaba lor, aveam și un debușeu la Victoria sau Moreni în care spuneam, duceți-vă până la vară, jucați acolo și reactivați-vă puțin, încercăm și cu ăsta la altul. Am luat și pe Timi și am luat o sumedenie de jucători foarte Colceac, portar tânăr și mai departe. Noi din portare că am avut aproape pe toți, am dus la națională, să fie portar de națională. Da. Și puteți să luați și Tenea, a fost și Prunea, și Moraru era la națională și Colceac, deci au ajuns și acolo. Deci trebuie să te preocupi când i-a adus, i-a adus tu la nivelul și la forma. Acum ce vreau să vă spun? Tehnicienii se pot supăra pe mine pentru că așa mai zic tot și când am scris cărțile astea, că de unde el știe el atâtea lucruri. Păi când am trăit în jurul fotbalului și cartea mea despre fotbal, cea mai frumoasă și la care ține nor de mult, se numește Hoinărind prin Imperiul Fotbal. Da. Și în Anglia și în România și oriunde a văzut, dacă joacă două echipe de 5 copii pe stradă, mă opresc 5 minute să mă uit și la ei. Să văd ce fac ei, că îmi place. Și atunci am înțeles antrenamentele la engleză, eram prieten bun cu Lyle, eram prieten cu o sumedenie de antrenori de la echipele West Ham, Chelsea și mai departe și mă duceam la antrenamente că era o bucurie și vedeam ce fac. Adică ei făceau antrenamentul de 90 de minute cu întregul lot, după care lucrau pe compartimente încă
40-50 de minute după necesități, jucători tineri care trebuiau să fie un pic angrenați, jucători care trebuiau să fie antrenați pe specificul, pe lipsurile care le aveau ei. Că în complexul în care joci cu 20 de jucători și faci antrenamentul cu 20, nu poți să aplici lipsurile fiecăruia. Aveau probleme de finalizare, făceau centrări, făceau de toate, făceau 2 la 1, făceau tot ce trebuie ca jucătorii să se perfecționeze. Mircea Lucescu lucra la fel la Dinamo. Mi-aduc aminte că niciodată nu terminam să plecăm acasă, aveam antrenamentul la 5 până la 8 seara. Pentru că el îi oprea pe cei mici, îi așa, avea și o glumă. Hai, bătrânii la duș și voi rămâneți aici. Să facem asta, să facem. Mi-aduc aminte că un jucător foarte bun, nu-i spun numele, s-ar supăra pe mine, nu putea să dea nici în ruptul capului cu piciorul drept. Era stângaci adevărat. Și a ajuns Lucescu de-i lega o cărămidă pe piciorul stâng și dădea toate mingile în față ca să nu poată să dea decât cu drept. Dar îi făcea de 100 de ori la fiecare antrenament și a ajuns jucător de ambele picioare, vreau de Răducioiu. Și a ajuns jucător, dacă e vorba așa, unul dintre cei mai mari atacanți ai noștri care a fost și jucător de cap și tot ce vreți. Dar un jucător trebuie să aibă antrenamentul specific pentru el. Și atunci, dacă el iese, sunt 5 mari trăsături ale fotbalistului care nu sunt întrunite în egală măsură, 100% de către fiecare. Și tu trebuie acum să lucrezi pe acele caracteristici pe care el nu le are. Unul n-are forță, unul n-are viteză, unul n-are execuție, unul n-are și așa mai departe, lucrezi cu ei. Dar trebuie să faci ceea ce trebuie. Și trec mai departe prin timp, că timpul îți oferă multe. Iată, Mircea Lucescu se vorbește că o să meargă la Beşiktaş. Vreau să vă întreb de Mircea Lucescu, pentru că tot i-ați adus aminte numele. De ce nu ai, toată lumea se întreabă, inclusiv suporterii lui Dinamo, de ce nu a reușit să investească la Dinamo? De ce nu și-a propus să investească la Dinamo, având o situație financiară extrem de bună? El are situație financiară bună, este a lui. Cine nu cunoaște pe Lucescu face eroarea aceasta și Lucescu a spus, eu voi investi mai ales pricepere, capacitate și imagine și ăsta este, alții au bani pentru asta, eu voi face gratuit pentru orice echipă care dorește, dar mai ales pentru echipele la care este legat prin sânge. Prima este Dinamo și a doua este Rapid. Ăsta e ghinionul vieții lui, că în București cu astea două echipe a lucrat. Mai era Sportul Tențesc unde a fost în vremea studenției jucător, dar nu mai este. Și atunci, iată acest om, el nu va investi niciodată în fotbal bani, pentru că asta e o problemă. Pe noi ne frământă banii. Banii, vreau să vă spun, ca și afacerile, nu se fură, ci se construiesc. Deci banii trebuie să rezulte din activitatea pe care o desfășori, care să fie a fotbalului. Deci mi-aduc aminte că în 1990, când am vrut noi să privatizăm prima dată pe Dinamo, eu cu Lucescu și cu niște prieteni de la Bologna și Bari, Ianici și încă unul, am vrut să facem. Noi nu ne-am gândit atunci decât să valorificăm ce avea Dinamo, care i-au făcut italienii o evaluare a lotului de atunci al Dinamo de 24 de jucători și toți jucătorii la un loc făceau 100 de milioane de dolari atunci, că erau alte prețuri pe piețe. Da. Și cu punctul lor de vedere, de ce nu s-a făcut, o să mă întrebați, acel se numea Dinarom S.A., societatea comercială care era clubul Dinamo și care însemna trei condiții pusese italienii. Au luat pe Răducioiu la Bari pe 3 milioane de euro și a spus, asta e partea română în capitalul mic, că era societate mixtă, noi venim cu alte 3 milioane, 6 milioane. Dacă cineva îți gândărește mintea și își aduce aminte de 90-91, vede că atunci cu banii ăștia se puteau înmulți triplan fiecare an pentru simplul motiv că atunci se vindeau și țigările pe la toate colțurile stradă, tot pe valută și pe tot ce vreți. Și erau toate unitățile comerciale și tot ce vrei, tot Ștefan cel Mare, cumpărabil, cum au luat cei care au știut ce au de făcut, spun să-și pună banii, le luat Dinamo. Nu s-a putut pentru că ei au pus trei condiții. Una, din lotul actual nu pleacă niciun jucător. Rămân toți. Îi plătim bine, facem din 6 milioane, aveam cu ce îi plăti, nu era nicio problemă. Doi, rămâne Lucescu 3 ani antrenor. Și a treia problemă, eu cu Ianis trebuia să fim copreședinți 50-50 ca să nu fie vreodată discuția că noi am făcut, ei n-au făcut și așa mai departe. Ce nu s-a întâmplat? De la Teleze la campionatul mondial, Dinamo a venit fără niciun jucător aproape. Toți acolo s-au comercializat și italienii au spus, rămâne Răducioiu care îl luăm, nu e nicio problemă, dar la revedere. Unde ar fi ajuns Dinamo dacă acel plan s-ar fi pus în practică? Dacă s-ar fi pus, eu atunci am și scris în cărțile mele,
ar fi fost un Real al Estului. Asta este opinia mea, pentru că făcea o ruptură imediată după 4 luni, 5 de la Revoluție, care a schimbat sistemul, a schimbat toate conceptele, ajungea să aibă jucători care, noi oricum ne-a prins Revoluția, am jucat semifinala Cupei Cupelor. Am pierdut niște condiții groaznice, nu mai contează la București, da, 1-0, dar ajungeam acolo. Și din an în an începeam acum cu discuția generală. Italia era piața de jucători pe care o viza Vianici, adică în primul rând spunea, avem jucători tehnici, avem cu tare care merg în calcio nostru, în calcio al nostru, și să facea treabă. Dar s-a frânt imediat după ce Lucescu, dacă nu s-a mai întâmplat să facem societate mixtă, a plecat în Italia și pe bună dreptate a plecat, adică rămân fără niciun jucător pe care i-am crescut 4-5 ani, 6, ca să fac lotul ăsta și acum cu ce să joc? Cu jucători care îi găsesc, da, în alte părți și așa mai departe. Jocul Lazar, Lazar Cezărică, altul era fundat de la Vâlcea, luasem și așa mai departe. Sigur, era jucător de lot, dar nu era titular și erau multe discuții de acest gen. Și iată cum lucrurile au ajuns să fie aduse la acest perimetru al situației groaznice. Iar după Revoluție încoace, a mai durat un pic, că să nu se supere pe mine fotbalul românesc. Fotbalul românesc are prima caracteristică îngrozitoare, îngrozitor de urâtă, că de la cluburile mari aproape toți conducătorii au făcut pușcărie. Și pe mine această chestiune mă desfidă, în sensul că e desfidator. Pentru că, domnule, ori ai lucrat pentru club, ori ce ai făcut acolo. Și luați cluburile, nu vreau să spun de niciunul din toate părțile, vedeți că astea sunt problemele. Asta înseamnă că n-a mai existat conducere, n-a mai existat disciplină, n-a mai existat preocupare pentru performanță și pentru creștere de jucători. Eu zic, idiot sistem a fost până în 1990, că nu dădeai voie la jucători decât câte unul așa, care făcea 30 nu știu câți de ani, să plece într-un loc sau altul. Dar dacă jucătorii noștri aveau mișcare europeană, de atunci cluburile erau mult mai profesioniste, astea din țară, mult mai valoroase, competițiile în care participau le dădeau speranțe, le dădeau sume, le dădeau posibilități să facă bugetul. Bugetul nu se face numai din cerșătorie, se face în primul rând din strategia de a avea club, de a avea academie de fotbal, de a valorifica jucătorii, de a crește jucătorii, odată cu performanța. Apropo de chestiunea aceasta cu conducerea, Ionuț Negoiță spune într-un interviu recent acordat Gazetei Sporturilor că simte că fotbalul românesc duce lipsă de conducători și că el nu a lucrat nici la Dinamo și nu a observat nici în la alte echipe din fotbalul românesc conducătorii de seamă. Am citit și eu chestiunea aceasta. Cum ați comentat acest lucru? Nu, pentru că și dumneavoastră ați trecut pe la Dinamo. Eu am trecut pe acolo și acum încă o dată, că mă aud probabil, să nu creadă cineva că m-a rugat eu să mă duc la Dinamo. Atunci am fost rugat să vin la Dinamo și acum lucrurile se pun la punct în alte aprecieri. Deci să nu cumva să creadă cineva că eu eram la Iași. Eram foarte bine cu Mircea Lucescu, am dus tricolorul Breaza acolo și am făcut pe Iașul de astăzi. Duceți-vă la Ministerul Justiției și solicitați un rezumat al istoricului clubului Politehnica Iași să vă spună. Inițial, în anul 2010, clubul avea sediu pe strada Ocinei în Breaza, numărul 2, așa, după care reprezentantul clubului a fost Anghelache, care eu am dus echipa, că nu mai puteam în Liga 2 să o țin, nici eu și Mircea, nici atât că avea preocupările lui, am dus-o acolo, nicio problemă, iată, echipa este una care s-a bătut și se va bate în continuare, dacă există și acolo gândire așezată. Deci, din acest punct de vedere, eu nu am venit rugându-mă, de-aia am și plecat, nu dat afară. Deci, eu mi se pare o chestiune. Un om care își cunoaște valoarea și e vai de omul care nu știe ce valoare are, accept lucrurile până la un punct, după care nu e nicio pierdere, nu e niciun câștig, să spui lucrurilor, bine, o facem așa, nu se face așa, îmi văd de treabă. Stăm aici, vreți cu Stanciu, vreți cu aia, nicio problemă, eu nu pot lucra cu ei. E treabă logică. Pentru asta și plecat în 2015. Din mai multe motive. Mai multe motive, toate erau personale. Una a fost dată de un coleg al meu de facultate, care mi-a spus așa, la un botez. Așa. Deci, numele lui, dacă zic mai mult, îl află lumea. Deci, își boteza un copil la Atene Palace, fica lui fiind în Suedia și având o fetiță foarte frumoasă. Da. M-am dus că eram colegi de facultate, colegi de profesorat, profesorul și el, profesorul și eu, așa cu familie. Era duminica și joia să juca Dinamo FCSB.
Și eu m-am dus cu vreo 30 de invitații, că știam că prietenii să zică dă-ne și nouă, dă-ne și nouă. Și le-am dat, nicio problemă, dar după care, știți noastră că în fazele beției sunt trei. Una la început vorbește, una ascultă toți, a doua vorbesc doi câte doi și a treia vorbesc toți, nu ascultă nimeni. Exact. S-a ajunsese la faza asta, nu mai asculta nimeni, dar se trăsese într-un col și tot judecau fotbal acum. Și se întâmplase atunci că prin grija unor mari introduși la Dinamo, doi dintre ei, ajunsese de lucra cu tribuna, că nu le plăcea disciplina mea și tot ce făceam, sau poate nu le plăceau ochelarii mei, multe erau de judecat, și echipa a început, tribuna, adică zic echipa, jucătorul al 12-lea, ca la fiecare meci mă... A fost contestat de o parte din Peruța, cu cuvinte din acelea mai urâte. Și, deci ăsta este elementul. De atunci aminte, am câștigat Cupa Junior 2 bătându-i pe Craiova, cu toată federația acolo, ăia ce a ales să facă să mă înșure pe mine. Care eu eram, teoretic, omul care a zis, facem echipe de junior, facem echipa a doua de zbor. Ok. Și acolo ajungând, unul dintre prieteni mă întreabă, între profesori, mă, dar cum suporți tu să zică ăia acum, așa, ce dracu ești profesor? Și a zis, mă, se întâmplă, când intri în fotbal, așa e fotbal. La care ăsta altul spune, hai bă, suportă, știe el ce are acolo, de ce suportă. Ți-a dat de înțeles că am niște mijmașuri, teoretic, da? Eu n-am băut, că eram cu mașina și cu soția și nu beau, fier să fie, nu beau. Și când am ajuns acasă, am stat cu capul între mâini și am zis, dacă ăștia care mă cunosc, am fost student cu ei, profesor cu ei cu tare, și totuși gândesc că eu probabil am niște chestiuni acolo, ce să mai zic de ea din tribună dacă le spune unul, fugi bă, că ăsta face una alta. Și am zis, gata, de mâine, la revedere. Și ați tras linie în acel moment. Și am tras linie și m-am dus la 9:30, am spus... El a zis și eu mă gândeam o schimbare. Bun, ok. Aceia suporteri, vă întrerup pentru că suntem puțin presați de timp, aceia suporteri care în momentul de față au devenit acționari la Clubul, au preluat 10%. Cum vi s-a portat această mutare cu proiectul Socios? Sunt două proiecte în momentul de față, unul dintre ele a ajuns în structurile clubului. Dumneavoastră v-a fost înaintată propunerea să donați acea sumă de bani, 48 de euro? Vreau să vă spun că eu i-am donat. I-ați donat? Eu i-am donat la ambele. Pentru simplu fapt, eu sunt un mare credul al fenomenului Socios, dar să fie făcut cum trebuie. Credeți că poate prinde în România această idee care până acum n-a mai existat și sunt remise n-a mici mai că existat, poate produce ceva pozitiv în România. Dar trebuie înțeles bine fenomenul. Socios nu este o asociație, o fundație, ce vreți dumneavoastră să-i spuneți, care să ia clubul să-l conducă. Este una care contribuie la sprijinirea clubului financiar și nu numai financiar, ci și din punct de vedere logistic. Iată o idee a mea, care am mai spus-o și o spun și acum. Dacă Socios s-ar face cum trebuie și s-ar lucra, imaginați-vă că 50.000 de suporteri în toată România, nu suporteri, susținători a echipei Dinamo, vor găsi posibilitatea să se asocieze și vor pune 400 de lei lunar. Anual, pardon. 400 de lei. Nu e nici măcar 100 de euro astăzi. Da. Luna, așa i-ar pune. Poate plată lunar, nu contează. Ar însemna 20 de milioane de lei. Care împărțit rotund, așa este peste, ar fi o sumă peste 5 milioane de euro. Dar acești oameni trebuie să le spui și ce au ei. Și mi-aduc aminte că am mai purtat discuție și cu o parte și cu alta. Și le-am spus, uite, gândirea mea. Le spuneți foarte bine, aveți 100.000, 50.000, ar fi senzațional să scoateți atâția bani și le spuneți că intră la toate partidele Dinamo de acasă gratuit. Păi cum gratuit? Păi dacă intră 50.000 gratuit, nu vă dați seama câți bani pierdem, da? Duceți-vă acum și vedeți că pe Dinamo vin 500, dintre care 100 ori fi plătitori, jucăm două partide deosebite cu FCSB, cu Craiova, cu cine mai jucăm, și vin acolo 3-4.000 și cu bilete de 15 lei, care nu e câștig. Dar dacă reușești să spui, dă 400 de lei, omul își face o socoteală individuală. Eu vreau să mă duc la toate 26 de partide și dacă e 50 de lei, păi eu am scos 2000 de lei. Deci îi dau. Da. Dar el vine și îmi face refacerea structurii Dinamo, trebuie începută chiar de la suporteri. Să-i aducem înapoi la stadion. Și cum îi aduci? Plătim 400, care e un fel de abonament în ultima instanță, și vine meci de meci. Păi dacă vine meci de meci, am la 12 jucători, sigur.
îl am sigur că nu o să plătească și să vină să mai mă înjure. Vine acum și să vrea să câștig, să fac tot ce trebuie. Și ei îmi spun mie, și cum intră toți? E simplu ca bună ziua, partidă cu FCSB. Joi, se pun în discuție tichetele pentru această partidă, pe Arena Națională. Sunt 50.000 de locuri, că trebuie să lasă pentru defluire un număr de 5.000, da, da, 10%. 50.000. Cei care s-au înscris primii 50, că-s din Tușnat, că-s din Câmpina, că-s din București, vin la partidă. Data viitoare vin la fel. Deci nu e nicio problemă decât făcea emulație și atragerea acestui nucleu care există în țară, dar e pasiv, adică este necăjit. Stare latentă, așa. Stare latentă, necăjit, supărat după orice rezultat, după toată chestiunea aceasta. Acum, faptul că au intrat cu 10%, poate pot să intre și ceilalți, după opinia mea, că știu că au negocieri, asta știu. Au negocieri, dar nu s-au înțeles până în acest moment. Nu s-au mai înțeles, dar probabil se vor înțelege într-un fel, că știți ce se întâmplă? Fomica aduce omul să fie mai conciliant. O să apare iar situații când le trebuie bani. Să dea Dumnezeu să aibă foarte mult Dinamo, n-ar fi nicio norocie. Dar dacă ajunge, poate mai ia. Dar ideea este că trebuie cooperat. Eu treaba aceasta, chiar dacă o fi uitat domnul Negoiță, poate să-și aduc aminte, i-am propus în primul an de când a venit, hai să facem și un socius, că să ai sursă de finanțare complementară. Și atunci a negat această... A zis, da, un timp, pe urmă o stopez aici, că a zis. Am înțeles. Clubul conduc. Uh-huh. Și lucrurile sunt limpezi, pentru că ce a vrut să spună cu conducătorii de fotbal, poate că are dreptate, dar conducătorii de fotbal trebuie aleși. Trebuie găsiți după spiritul, după cutare. Uite, ia numărați câți antrenori din Amoviști sunt la fotbal, la echipele de Liga I din România. Găsiți destui. Sunt destui, da. Așa. Iată că este fond de și capacitate valorică de antrenori pentru Dinamo, dar numai că trebuie să pleci la o strategie pe 3 ani. Nu poți să faci, dacă la Uniunea Europeană se pune problema bugetului multianual, dacă și România vrea să facă buget multianual, trece la puțină știință, ca să poată să fie coerență în evoluțiile viitoare, păi la fotbal cu atât mai mult trebuie să ai conducere tehnică pe o perioadă de cel puțin mandat de 3 ani ca să se reconstruiască echipa și da, mai vezi. Mă gândeam la acest proiect socios și am văzut recent o declarație care m-a surprins un pic, o declarație a lui Ion Țiriac, da, care a negat posibilitatea de a investi la Dinamo și nu știa nici măcar de existența acestui proiect socios. Spunea ceva de genul ce DDB, doar Dinamo București proiectul, ce mi-a dat mie Dinamo, doar mi-a oferit șansa să fiu milițian. Vă așteptați la o altfel de reacție din partea lui Ion Țiriac? Și... Pe domnul Țiriac îl cunosc de foarte mult timp, când eram eu pe la Londra și nu se venea să joace la Wimbledon, cu Tănase, cu Virginia Ruzic și cu Mariana Simionescu și de regulă mă duceam la toate meciurile, da, având mijlocirea biletelor de la ei, care le dădeau. Și îl cunosc, este un om foarte echilibrat, foarte clar. El spune cu cuvintele acestea pentru că nu e hâtru, dar e un om cu multă știință și adică pune pamfletar niște lucruri ca să înțeleagă lumea că i-au zis mulți și din lui că ai fost milițian, că n-ai fost cu o prostie. Parcă sportivii aveau treabă cu aia. Trebuia să ia și instalare de undeva în sistemul care exista. Dar nu e problema asta. Dar dânsul gândește exact ceea ce v-am spus. A ajuns să aibă bani mulți pentru că a știut să-i aranjeze pe cei puțini. Dacă a știut ce face cu cei puțini, e ușor să ajungă la bani mulți care știe acum ce face, dar gândește exact, tot ca la început, bani am, dar dacă nu sunt atent, nu-i mai am. Și atunci el nu bagă. El vrea să investească în tenis și acolo ați văzut câte opreli sunt, câte probleme cu arena, cu tot ce vrei, numai spirit. Iată, ieri a fost o chestiune extraordinară, câteva cele mai mari valori ale sportului nostru. Chiar voiam să vă întreb, păcat că nu prea avem timp, voiam să vă întreb de conferința Manifest susținută de elita sportului, da, românesc, în care au cerut suplimentarea bugetului în perspectiva un jocurilor olimpice. Din PIB, care eu, câte cărți am scris, câte conferințe am ținut, câte discuții am avut, am spus foarte clar că fotbalul românesc este subfinanțat, nu e finanțat de niciun fel. Și atunci de aceea au năvălit unii care au făcut afaceri din sport, din toate treburile astea, și nu este. Fotbalul are baza lui piramidală. Baza de jos este cea care trebuie să fie ca să ai ce selecta, duce până în vârful piramidei. Dacă noi în campionatele județene nu găsești un fotbalist, sunt antrenori instructori, antrenori plătiți cu 200-300 de lei, antrenori prieteni și tot ce vreți, fără calificări, de unde să crească când nu sunt acelea? A încercat Federația Română de Fotbal să facă vreo câteva cluburi de juniori, care a murit ideea din start pentru că nu a fost bine organizată.
Ea vă spune că viitorul în multe județe nu se pot face. Viitorul nu acel de acum, ci viitorul dinainte de 1989. Da, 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 da. Care a fost, dar atunci era un sistem, lua pe jucător și îl ducea acolo. Acum nu poți să-l mai iei să-l duci acolo și ca atare ar cheltui niște bani fără eficiență, că nu a crescut nimic de acolo. Sunt probleme foarte complexe. De aceea, o problemă, dar să fie legală. Trebuie lucrat prima dată la legea sponsorizării să fie adevărată. Adică legea sponsorizării trebuie nu să spună că din profit poți da atât, să spună din taxele fiscale poți da atât. Și am să fac o precizare ca să înțeleagă, asta e știința acum, ca să înțeleagă oamenii. Când îi spui unuia că din profit poți să dai 5% sponsorizări, cultură, știință, sport, el spune în felul următor. 5% la mine înseamnă 1 milion de euro. Da. Dacă îi dau de acolo, eu n-am nimic. Dar dacă îmi plătesc impozitul pe profit 16%, mi-i bag în buzunar. Pe mi-i bag în buzunar și nu mi-i dau. Dacă ar spune invers, din suma impozitelor pe care le ai de plătit pe cifra de afaceri, 5% în loc să-i dai, cum e cu 2%? În salariu, în fondul salariu. Da, da, da. 5% în loc să-i dai statului, dă-i în domeniu care te... Și astea sunt limitative. Domeniu sport, cultură, artă, ce vreți, bătrâni, copii, crește și așa mai departe, îi dai acolo. Atunci, iată că această sponsorizare se dovedește veritică, atunci spune invers. Că îi dau acolo, să-i dau acolo, mai bine fac bine echipei mele, fac bine fotbalului, îl dau acolo. Mai bine îl dau acolo, fac bine echipei de judo. Mai bine îl dau dincolo și fac bine scriitorul ăștia doi care pot să scrie 3 cărți, regizorul ăsta și mai departe. Nu se vrea, asta e o gândire. A doua, cât timp nu există prin lege că există la nivelul fiecărei, acum ne referim la administrația locală, că e comună, că e municipiu, că e oraș sau ce este, să spună că din bugetul care îl ai, 1% sau 5% merge la sport. Dacă aceasta este legalmente stabilită, ăla care conduce Consiliul Județean spune 5% din acest buget merge la sport. Ce avem în județul Constanța? Avem o echipă în Liga 2, avem o echipă, acum aveam pe vremuri de rugby, avem șah, avem cutare, aici îi dăm, îi dirijăm, da, facem cu trebuie. Dar totul este, trebuie scos totul la lumină, să fie perceptibil și să fie verificabil că ceea ce s-a întâmplat. Așa, echipe cu bugete mari, echipe cu bugete mici, nu știe nimeni cât e, pentru că e un proverb care circulă mai ales în lumea fotbalului, care spune că, să zice așa, cine a plătit muzică, cine plătește muzică, ascultă ce vrea. Cam așa e aici, domnule, nu te supăra, cine plătește, decide. Da. De multe ori decid mai greșit. Domnule Anghelache, ne apropiem de final, din păcate. Ne-ar fi plăcut să stăm mai mult la vorbe în această zi. O ultimă întrebare. De ce nu reușește Ionuț Negoiță să vândă clubul și cum priviți toată această ipoteză care s-a vehiculat cu vânzarea clubului Dinamo către un fond de investiții din Emiratele Arabe Unite? E plauzibil? Credeți în varianta aceasta? Mircea Lucescu a spus că nu prea crede. De aici și disensiunile pornite între Mircea Lucescu și Ionuț Negoiță. Eu cred... Deci, ghinionul la mine este, acum trebuie să selectez că eu știu tot, dar spun ce trebuie. Știți cum e în instanță, zice, spui ce vezi, dar vezi ce spui. Așa și eu vreau să vă spun acum. Deci domnul Negoiță a venit la Dinamo cu cele mai bune gânduri. A plătit o sumă ca să cumpere clubul, care e de milioane. Nu vreau să folosesc cifre, că poate sunt eronate spre ce se baște un așa. Apoi, a scăpat de o datorie uriașă de 84 de milioane de lei, datorie. Cam atât era prin insolvența care a fost. Deci a făcut treburi enorm de bune, că a ținut echipa un număr de ani, până chiar și azi, o ține totuși. Dar, pentru că totdeauna există un dar. Dar există un dar. A comis unele erori și la insolvență și acolo și nu vreau să comentez de niciun fel. E treaba domniilor lor, cum au făcut-o, să o îndrepte și mai departe. A doua chestiune. Sponsorizările la orice echipă vin în funcție de performanță și de imaginea pe care ți-o creează. Cât timp Dinamo a avut sponsor tot pe firma de telefonie mobilă, nu vreau să-i folosesc numele ca să nu-i fac imagine. Contra care s-a încheiat în urmă cu un an. Așa, care atunci când l-a preluat era de 1 milion pe an, dar avea condiție. Locul 1-3, mergea în jos, mergea în jos, când ajunge pe aici, ajunge la vreo 200.000. Adică el, omul care îi sponsorizează din banii lui, dorește imagine. Adică fiți convins că oricine
o sponsorizează pe Simonica noastră, într-un fel îi dădeau cu 15 ani bani de sponsorizare și erau mulți atunci și într-un fel se roagă acum, vreau și la noi, vreau și la noi, da, pentru că ne creezi imagine. Asta e a doua problemă. A treia problemă este n-am răbdare. Asta e părerea mea. Adică că am plecat eu, care teoretic am stat cel mai mult. Dar cine a mai venit, a mai stat câte un pic, n-a făcut nimic sau a făcut ceva, dar nu s-a văzut. Cu antrenori e mai gravă treaba. Pentru că dacă nu ții unul, singurul care a stat totuși mult, un an și jumătate, a fost Flaviu Stoican. Și el a plecat că a vrut el să plece în Arabia, că nimeni nu punea problema, din potrivă, ne-a pus în încurcătură, dar trebuie să-l facem pentru o noapte pe Danciu, antrenor, când a pierdut cu 6-1 la Giurgiu, la Giurgiu, da, și mai departe, că a lăsat echipa. Ok, asta e altă discuție. Dar el trebuia ținut, sau alt tehnician, discutat cu el precis, astea sunt fondurile, astea sunt problemele, astea sunt, vrem asta, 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 să lucreze așa. Deci, asta e a doua eroare care s-a plăcut. Nu știu dacă a făcut-o intenționat, nu cred, dar poate că prea repede, din orgoliu, din simțul buzunarului, din multe altele, avea nevoie de sprijin de la finanțare. A dat destul, probabil că a și pierdut, dar eu nu pun problema așa. Pentru că dânsul a zis ceva, că mulți m-au îndemnat să fiu atenți să nu iau. Țineți minte, eu am fost unul dintre aceia, deși am venit. Dânsul a spus, gândiți-vă bine, faceți toate socotelele. Nu că a fost extra bilanțier și n-am știut că am datoria. Nu mă interesează nici asta. Dar problema este că e un om bun, a vrut să facă și s-a trezit la mijlocul lacului circular de care v-am spus. La început emisiunii. Înainte am nenorociri, înapoi mari nenorociri. Dacă e circular, n-am stânga, n-am dreapta. Trebuie să mă duc oriunde și atunci să mă gândesc. Părerea mea este că dânsul va vinde până la urmă. Va vinde. Și dânsul știe cum negociază, că e fond de investiții, că nu e fond de investiții. Eu nu vreau să discut teoria fondurilor de investiții, că am cursuri. Și la fondurile de investiții pot să le spun la fiecare că, să zic, să ia unul de mine. E mașinuță de spărat bani. Și cu asta am pus punct pe ei. Deci lasă-mă cu fond de investiții. Vină cu banii. Pune fond de investiții. Ok, să vină. Discutați. Nu mă bag în treaba asta. Eu sper și aș dori lui Dinamo, în primul rând, că eu la Dinamo țin. Și dacă mă duc la partid de acum și îmi plătesc biletul, îmi plătesc abonamentul, n-am nevoie să stau pe acolo, da, dăm și mie un bilet, că Doamne ferește, nu e așa problema. Dar ideea este pentru Dinamo. Și pentru Dinamo trebuie făcut orice. Ceea ce poate să facă dânsul și spune de atâtea ori domnul Negoiță este că aș dori neapărat să-l vând. Ei, probabil n-a sosit acel moment, dar va sosi. Va sosi. Cam atât, domnule Anghelache, vă mulțumim o dată pentru că ați acceptat invitația noastră. Ne-ar fi plăcut să stăm mai mult de vorbă. Traficul din București ne-a împiedicat. Ne-a împiedicat pentru că pentru cei care n-au făcut, am făcut o oră și 45 de minute de acasă până aici. Incalificabil. Da. N-am și crezut, altfel îl fac în jumătate de oră. Și la mulți ani încă o dată pentru astăzi. Vă mulțumesc și urmăritorii noștri televiziștilor, vă urez. Dacă îmi zic și la mulți ani în gând, măcar la toți le spun la mulți ani, toată lumea are nevoie, în primul rând, de sănătate, de luciditate și de o stare psihică care să îi îndemne să meargă mai departe. Știți dumneavoastră, e gluma aceea ce de bei mori, de nu bei mori, mai bine bea ca să știi de ce mori. Da. Nu așa e problema, ci este invers. Fă ceva ca un brăduț pe care îl sădești, ca să-l vezi când fiecare zi crește. Fă ceva care să vadă și să bucure și lumea, nu numai tu. Da. Vă mulțumim și nouă, și vouă că ne-ați urmărit. GSP Live revine cu o nouă ediție mâine dimineață de la ora 9:01. Până atunci, rămâneți pe www.gsp.ro pentru cele mai importante știri din fotbalul românesc și cel mondial. Pe curând!